pe mine ăstea. De ce te interesează? Nimic. Dacă să fim amândoi și atât. Hai, gata, liniștește. Dă-mi... Hai, da. Uite, mai bine că plângi mă super tare. Nu vreau să ne simt prost. Da, gata, nu știu. Da, și aseară îmi venea că am fost așa după emisiune și... E puțin, gata. Mai e un pic cât mai e. Gata. Uite ce frumoasă ești. Nu zic pe roșu. Gata. Ce mai ziua, nu? Gata. Mai sunt 5 minute. Ia să vedem ce are Cristina aici. Nimic interesant. Uite, gata, hai.